citesc. Totul a început într-o seară nasoală, o țigară, un pic de vrăjeală stând la scară, un mesaj ce desapare. Ce crezi că o să-ți facă viața mai ușoară? Dar nu e așa, eu zic și nu înțelegi cum poate să-ți pută capul o pușpaică cu ochi verzi la început. Nu credeai că-ți pute tripul, acum mai promit piesă, ia și scrie, bagă beat-ul. Ești din tipare, ia mână fiare, rupe tot și luptă în continuare pentru ce iubești și știi că de multe ori e o provocare când distanța man te face să cazi în picioare. Și nu e așa simplu cum ai sperat, când știi că e mult de aici până în Bârlad și strig ca să audă tot orașul. E vorba de Bârlad, pace pentru Dragonașul, 47 ia calașul, da egal cu 0 atunci când ești gelos și pe cățelul Nero. Și fă tot posibilul ca să fie bine cu minte și să ai grijă de tine. Yeah!